Primarul din Râmnicu Sărat a solicitat Spitalului Municipal documentele pe care le-a transmis Ministerului Sănătății în vederea dotării unității medicale cu echipamentele și materialele necesare tratării pacienților cu COVID-19. Cererea edilului survine după ce Ministrul Sănătății Nelu Tătaru a declarat imediat după vizita sa la Spitalul Județean Buzău că nu a primit nicio adresă privind situația și solicitările Spitalului Municipal Râmnicu Sărat. Primarul Sorin Cârjan spune că pentru a lămuri situația și neconcordanțele dintre declarațiile Ministrului Sănătății și demersurile autorităților din Râmnicu Sărat, documentele solicitate vor fi remise și unui parlamentar buzoian. Edilul din Râmnicu Sărat mai precizează că joi a transmis o nouă adresă Ministerului Sănătății, prin care a solicitat sprijin și a prezentat situația Spitalului Râmnicu Sărat. Am solicitat Spitalului să ne transmită documentele pe care au trimis la Minister. Vreau să știți că eu joi am transmis o nouă adresă Ministerului în care am informat de situația de la Râmnicu Sărat și am cerut sprijin pentru Spitalul Municipal și toate aceste documente vor fi remise unui parlamentar buzoian în așa fel încât să se facă o interpelare. Eu cred că nu ne putem juca cu cuvintele. Primarul din Râmnicu Sărat precizează că important este să se realizeze ceea ce Ministerul Sănătății și-a asumat în privința dotării unității medicale din Râmnicu Sărat. Sorin Cârjan afirmă că înainte de a ajunge pe masa ministrului, orice solicitare a unui spital intră în atenția altor factori responsabili, începând de la Direcția de Sănătate Publică până la cei care se ocupă de furnizarea echipamentelor și materialelor medicale. Nu cred că este important dacă a știut domnul ministru de acele adrese sau altcineva din minister. E important ca ceea ce ministerul și-a asumat prin ministru, prin secretarii de stat sau oricine altă și oricare altă persoană reprezentativă să și facă și respectiv spitalul municipal să primească sprijinul de care are nevoie. Spitalul Municipal din Râmnicu Sărat a fost desemnat oficial drept unitate suport pentru tratarea cazurilor de COVID-19 pe 31 martie.